faci, mă? Până afară. Vino, mă, femeie, și stai cu mine, că uite. Începe o dată în viață, un nou sezon o dată în viață, Floră, trece și lângă mine, hai. Păi ce te miri? La câte rugăciuni a făcut părintele Corcoduș toată vara? Păi ăla a făcut rugăciuni pentru ploaie, Floră. Și de ploaie și uite, ploaie n-a dat, dar și de o dată în viață. Și uite că s-a reluat. Trebuie să ies afară. Aole, dar ce mâncași? Nu mă... Trebuie să ies afară, nu trebuie să ies afară. A. Mă duc la Nea Tănăsică. Unde? La cimitir? Păi săracu, abia la mormântare de două zile, ce ai? Dumnezeu să-l ierte, dar nu mă duc acolo. Mă duc la el acasă, că i-a lăsat casa moștenire de suflet lui Țugurlan. Vai, sărac. Mare moștenire, zici de moștenire, de parcă i-ar fi lăsat castelul lui Bran sau palatul lui Peleș Curcanu. Ce vrei, mă? Asta a avut omul, asta i-a lăsat. O casă de chirpici, e, cu acoperiș din cartoane de ouă. Și cu două, trei preșuri de-alea lucrate manual, ce-alea ți-a spus de 1900 toamna de țața Dumitra. Că de-aia le-a țusut ca să-l ia de bărbat. Păi da, da. Păi ia el de nevastă, de fapt. Da, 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 păi ce, nu știe tot satul că cu preșurile alea l-a convins. Ci că era urâtă de mică. Măsa când o vedea o striga, hai King Kong, King Kong, vină încoa. Ci că tasul nu o striga deloc, că dă frică să nu-i răspundă. Ia stai, fă așa. Ia stai așa, dar tu ce cauți la moștenirea la Țugurlan acum? Nu caut nimic. Alaltă seară am căutat. Bă, și-am găsit ceva. Ce? M-am găsit ceva, Gheorghe, e incredibil. Dacă spun, nu-ți vine să crezi. Păi spune ca să... Bă, deci are, mai știi televizorul ăla lui, ăla Opera? Ăla, mă, cu ecran alb și negru? Ăla de zici că e soba noastră de teracotă, ăla mare. La, când s-a uitat la el din 65 se tot uita la el. Non-stop s-a uitat la el. Nu l-a stins niciodată, o singură dată l-a stins cu tremurul de 77, atât. E, și de curiozitate, i-am dat drumul să văd dacă merge. Și mergea? Mergea! Mă, nu că mergea. Minunea pământului, știi cu ce mergea? A. Cu emisiuni de pe vremea lui Ceaușescu. Adică? Alaltă seară am văzut telejurnalul cu vizita lui tovarășul și tovarășa în Irak. A dat și episodul 100 din Dallas, ăla când l-am pușcat pe GR în piscină. După aia, transmisiune în directă, Crizantema de Aur din 1982, transmisiune directă. Pleacă, fă de aici, că nu te cred. Măi, aseară, știi, au dat? Oh. Au dat Cântarea României. Știi cum era stadionul ăla? Era plin de lume, mă! S-a adunat de calea Maglavit. Ziceai că să joacă Barcelona cu Barcelona. Și dădeau cu stegulețe din alea, așa, de mânuțe. Gheorghe. Și cântau și cântecul ăla, de știi că îmi plăcea mie când eram mică. Mulțumim din inimă partidului. Mulțumim din inimă partidului. Gata, bă, nu mai mulțumim, gata. Gata, nu mai mulțumim, lasă-mă în pace. Că dădeau de stegulețele alea de foame, săracii, dădeau. Și cântau de frică. Lasă că știu eu mai bine. Și după Cântarea României m-au omorât. Au dat, nu știu, un film nord-corean. Ba, cel mai bun film pe care eu l-am văzut vreodată. A fost un film. Păi, Gheorghe, am plâns. Și eu și Țugurlan plângeam ca proștii. Ne-am luat în brațe și plângeam în hohote. Aude. Da, și ce, mă? Ce film e ăla, mă? O floare și de grădinari? Păi e o comedie, mă, e o ce nici nu se compară, mă, cu filmul ăsta corean. Ia să-i fă așa. Și după aia ce ați făcut? După aia ce, să ne-am uitat la telejurnal, că a dat vizita lui tovarășul și tovarășa la holdele de grâu, în sectorul agricol, Ilfov. Bă, Gheorghe, era grâu. Era grâu, mă. Bă, era grâu. Mult. Grâu mult, mă. Bă, că te uitai cu ochii așa numai grâu. Grâu, spic cu spic. Spic cu spic. Și vacile grase. Da. Și țăranii îmbujorați. Și soarele pe cer. Minciuni, Floro. Minciuni. Nu, mă. Au mințit poporul cu televizorul. Toate erau făcute pe calculator. Ne-au mințit, Floro, în alb-negru 25 de ani, în fiecare seară câte două ore. Lasă că știu mai bine. Cum, mă? Băi, ce vorbești prostia acolo, mă? Păi ce, în 1982 era calculator? Minciune gogonată, Floro. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Știi ce mi-aduc eu aminte din 82? Un singur lucru mi-aduc aminte, Floro. Că mi-era o foame. Păi nici acum nu ți-a trecut. Mi-era o foame, Floro, de mi-aș fi înghițit limba ca să am ceva în burtică, Floro.
Bă, tu ai dus-o rău de tot. Foarte rău, habar n-ai tu. Da. Ia stai, fă așa. Da? Cum de funcționa televizorul așa? Păi funcționează pe pază de pumn. I-a dat Ugulan o carată, știi cum s-a aprins instantaneu. Și tot așa l-a și închis. I-a dat o carată după creștet. Și în priză l-ați băgat? Ce priză? Păi priză, că păi de unde priză, mă? Păi ce ne-a tănăsit? A fost racordat vreodată la curent? Păi și cum, doamne, iartă, păi mă, funcționează? Asta e problema, asta e problema, că nu știm, nu știm. Aici e o minune la mijloc. Și cred că e a opta minune. Gheorghe, uite-te tu încoa la mine, lasă-mă să mă duc. Unde să te duci, fă? Stai aici! Nu pleci nicăieri! Unde să te duci? Că la 12 noaptea nu mai era program pe vreau Ceaușescu la televizor. Știm, știm. Dar acum ne uităm la bulgari. Hai că am întârziat. Stai! Pă, Floră, stai aici! Floră, nu te duci la tuturor! Nu te las!